Dragii mei, vrem să continuăm să studiem cartea 1 Corinteni. Am ajuns la capitolul 12 și până în al 14 capitol vom discuta despre lucrarea Duhului Sfânt. Și este un lucru frumos, mă bucur de acest pasaj minunat care îl vom studia în următoarea vreme și îmi doresc din toată inima ca Dumnezeu să ne călăuzească în acest studiu. Vom discuta despre darurile Duhului Sfânt, despre manifestarea Duhului Sfânt în biserică, cum trebuie înțelese vorbirea în alte limbi, dacă este chiar necesară, nu este necesară, cum tratăm botezul cu Duhul Sfânt, darul vorbirii în alte limbi, semnul vorbirii în alte limbi și vreau să le studiem cu atenție pe toate acestea. Deci vom lua un timp mult mai lung să parcurgem acest studiu care ne stă în față și mă rog din toată inima ca Dumnezeu să ne călăuzească pe mai departe la aceasta. În schimb, în această seară vrem să avem o primă parte de introducere, să vedem cum Apostolul Pavel ancorează această învățătură în ceea ce înseamnă lucrarea Duhului Sfânt în viața bisericii. Aș începe prin a vă da un exemplu nu foarte bun, dar unul care ne va ajuta să începem această discuție. Cred că am mai spus cu timp în urmă această întâmplare, mă repet în această seară. La un moment dat, un frate era folosit de Dumnezeu într-un mod deosebit, cu un dar de descoperire aparte, ca mai târziu să dea peste el un duh rău, și de la acea lucrare frumoasă care o făcea, să continue să lucreze într-un mod în care uimea pe oameni. O grupă de frați au mers într-o călătorie și s-au întâlnit cu acest bărbat. Au intrat la rugăciune împreună și în timpul rugăciunii, acest om prorocește în versuri unia dintre ei. De pe muntele Carmel se coboară butucel, iar un glas ne strigă acum, haide vino avacum. Era prima oară când se întâlnea cu acești oameni. Au rămas surprinși că atunci când s-a ridicat de pe genunchi, acel frate din grupul lor, pe care pe nume era Avacum Butucel, ei nu știau nimeni de Avacum, ci doar de Butucel, nu știau primul nume. Aveau, cum avem noi frați în biserică, care le spunem Cosmin Borza și altii Daniel Borza, așa era și dumnealui, cunoscut sub un alt nume de poreclă, în schimb numele lui din buletin era Avacum Butucel. Când s-au ridicat de pe genunchi, fratele a spus, exact ăsta este numele meu. A scos buletinul, le-a arătat fraților și au rămas și ei surprinși cât de exact a fost descoperit acest detaliu. Mai târziu, când au stat de vorbă împreună cu acest om care prorocea, au depistat că el trăia într-un păcat foarte groaznic. Și când a fost întrebat cum se face că tu trăiești în păcat și totuși se vede că prorocești și descoperi taine foarte exacte, cum se leagă aceste lucruri? Acest bărbat a spus în felul acesta, în timp ce eu mă rog și stau la rugăciune, un duh îmi arată în față buletinul omului. Citesc de pe buletin detaliile acelui om și le spun în prorocie. Apoi spun eu de la mine alte lucruri. Prin aceste intervenții de așa numită prorocie, a amăgit mai multe persoane și a trăit în păcat cu acele persoane. O manifestare urâtă, o manifestare demonică, aceasta s-ar clasifica cu adevărat ce am zice noi, un proroc mincinos. Și acest lucru a fost o mare întristare pentru cei din zona unde trăia acest om când în final a fost depistat și a fost o mare traumă. Cum se poate să descopere astfel de lucruri un om care nu mai este în lucrarea și în planul lui Dumnezeu? Spuneam odată că, zicea fratele Grigore Talpoș foarte frumos, o soră întristată spune, frate, dar mi-a zis prin prorocie că a mâncat sarmale el. Ieri. Și el spunea, și dracu, nu știi că ai mâncat sarmale ieri? Ce e așa de mare lucru că ți-o descoperit când te-ai născut, ce ai mâncat ieri săptămâna trecută? Astea și diavolul le știe. Sunt aspecte care numai Dumnezeu le știe și el descoperă prin prorocie. Dar sunt aspecte în care cel rău poate și el să intervină și să amăgească pe oameni. Suntem foarte seduși de manifestări supranaturale, le dorim ca și oameni și deseori când le vedem în manifestare, le atribuim divinității. Oricând le observăm și spunem noi că, uite, asta sigur vine de la Dumnezeu, din cer, de la ceva zeitate. Oamenii așa gândesc și oamenii atribuie aceste lucruri. Tocmai de aceea, diavolul poate foarte ușor să amăgească pe oameni. Vă citesc Apocalipsa, capitolul 13, de la versetul 11 începând. Apoi am văzut ridicându-se din pământ o altă fiară, care avea două coarne, ca ale unui miel și vorbea ca un balaur.
Ea lucra cu toată puterea fiarei din tâi în ei și făcea ca pământul și locuitorii lui să se închine fiarei din tâi, a cărei rană de moarte fusese vindecată. Săvârșea semne mari, până acolo că făcea chiar să coboare foc din cer pe pământ în fața oamenilor. Și acum auziți. Și amăgea pe locuitorii pământului prin semnele pe care îi se dăduse să le facă în fața fiarei. Această fiare, care vom vedea în cartea Apocalipsei că este va prorocul mincinos, va face niște lucrări așa de deosebite până acolo să coboare foc din cer. A rare ori avem în istoria biblică o astfel de manifestare. De bună oară avem pe Ilie când se roagă pe muntele Carmel și coboară foc din cer, ca dovadă că Dumnezeu se implică în lucrarea acestui proroc bun. Oamenii au rămas uimiți atunci strigând: Domnul este adevăratul Dumnezeu. Dar la momentul acesta, prorocul mincinos face niște lucrări așa de exacte, așa de extraordinare, încât oamenii sunt amăgiți, atrași, seduși de această manifestare și ajung să se închine anticristului. Nouă, ca oameni, ne plac foarte mult manifestările supranaturale. Și aici apare o vulnerabilitate care noi avem. În spațiul creștin, unde știm de revelația divină dată prin Sfânta Scriptură, că Dumnezeu poate lucra într-un mod deosebit, suntem foarte îndrăgostiți de mișcări supranaturale. Când Dumnezeu vorbește prin Duhul Sfânt, când Dumnezeu face o lucrare de vindecare, când se întâmplă ceva între noi, așa de mult ne place, ne încântă, dorim să vedem acea lucrare a lui Dumnezeu. Și revin, ne place foarte mult să le observăm. Și oamenii sunt mișcați de astfel de manifestări. Ne spune în Cartea Fapte, în capitolul 14, o întâmplare când Pavel și Barnaba vindecă un om care era bolnav. Versetul 9, el ședea jos și asculta pe Pavel când vorbea. Pavel s-a uitat țintă la el și fiindcă a văzut că are credință ca să fie tămăduit, a zis cu glas tare: scoală-te drept în picioare! Și el s-a sculat dintr-o săritură și a început să umble. La vederea celor făcute de Pavel, noroadele și-au ridicat glasul și au zis în limba licaoniană: zeii s-au coborât la noi în chip omenesc. Pe Barnaba îl numeau Jupiter, iar pe Pavel Mercur, pentru că mânuia cuvântul. Preotul lui Jupiter, al cărui templu era la intrarea în cetății, a adus taur și cununi înaintea porților și voia să le aducă jertfă împreună cu noroadele. Pavel și Barnaba se sperie și sfâșie hainele: opriți-vă, oameni buni, noi suntem oameni, nu suntem zei. Și s-au potolit de-abia. Ne place când vedem manifestări supranaturale. Ca și biserică, dorim ca Dumnezeu să-și manifeste puterea între noi. Trăim cu aceea nostalgie a unor experiențe trăite cu ani în urmă de înaintașii noștri, momente când Duhul Sfânt a vorbit, momente de descoperire, de vindecare, manifestări de puterea Duhului Sfânt și râvnim, le dorim din toată inima. Dar revin, există o vulnerabilitate a noastră văzând astfel de lucrări. Unii observându-le ar vrea să le folosească într-o slăvire a numelui lor și într-un câștigul, dacă se poate, chiar de bani. Mi-aș dori să am și eu un dar duhovnicesc ca să vadă oamenii cine sunt eu și să facă Dumnezeu prin mine lucrări. Unii așa gândesc și o astfel de mentalitate se poate înscrie chiar în sânul unora care participă la întâlnirile de la biserică. Găsim de bună oară în Fapte, în capitolul 8, un astfel de exemplu. Când vine Petru și Ioan, se roagă pentru cei din Samaria, care de curând fusese botezați la predica lui Filip, primesc botezul cu Duhul Sfânt. Acum un om care era acolo împreună cu ei, Simon, cere și el această lucrare. Când a văzut Simon că Duhul Sfânt era dat prin punerea mâinilor apostolilor, le-a dat bani și a zis: dați-mi și mie puterea aceasta, pentru ca peste oricine îmi voi pune mâinile să primească Duhul Sfânt. Petru mustră aspru, ești plin de fiere amară, să piară banii tăi împreună cu tine, el se sperie. Și-ar fi dorit și el darul Duhului Sfânt, nu pentru a face ceva pentru Domnul, ci pentru a câștiga ceva pe seama acestei lucrări. Sunt persoane care își doresc plinătatea Duhului Sfânt, darurile Duhului Sfânt, întrucât să poată să fie și văzuți în adunare. La un moment dat, o persoană era întrebată de ce stăruia după Duhul Sfânt. Și persoana aceasta răspunde: pentru că aș vrea și eu să primesc dar de prorocie ca și o rudă de-a mea care este proroc și prin care Domnul vorbește, ca să vină și la mine oamenii să mă caute, ca prin mine să le vorbească Domnul lor. Și eu mă întreb, la o astfel de mentalitate, o astfel de dorință, oare ar fi bine să primească de persoană un dar?
Desigur, Dumnezeu e cel care decide cui dă și când dă. Dar observați că există o vulnerabilitate a noastră vis-a-vis de aceste lucrări și harisme ale Duhului Sfânt. În contextul bisericii din Corint era aceeași problemă de neorânduială cu privire la manifestarea darurilor spirituale în spațiul vieții bisericii. Dacă Apostolul Pavel mai devreme ne reglementează în viața bisericii câteva manifestări la întâlnirea publică, de bună oară ne spune capitolul 11, prima parte, despre modalitatea în care trebuie să ne pregătim pentru închinare. Femeia să aibă capul acoperit, bărbatul să ne aibă capul acoperit, bărbatul să ne aibă părul lung la închinare, femeia să aibă părul lung, este o podoabă a ei, o slavă a ei. Acestea le reglementează Pavel. Mai târziu despre cina Domnului explică Pavel că trebuie luată în rânduială și spuneam ultima dată, ca să luăm cina în rânduială, va trebui să considerăm și să luăm aminte de biserica lui Dumnezeu. Relația dintre noi contează primordial când venim să stăm la masă cu Domnul. Este un act care ne înfrățește, mărturisind moartea Domnului pentru noi toți, prevestind revenirea Domnului care se întoarce pentru noi toți, biserica Lui, și este un act care ne unește împreună. Dacă nu luăm cum trebuie, vom fi judecați, spune Apostolul Pavel. După ce prezintă aceste reglementări, acum Apostolul Pavel intră în alt domeniu, al darurilor spirituale, unde se evidențiau alte probleme în viața bisericii din Corint. Pasajul acesta ne prezintă un silogism după stilul Apostolului Pavel de tip ABA. Exact cum am văzut de la capitolul 8, 9 și 10, în care Pavel începe în capitolul 8 prezentându-ne problema cărnii jertfite idolilor, în capitolul 9 parcă face o incursiune care n-ar de face cu textul, dar prezintă aspectul acela de a te jertfi pe tine pentru Domnul, ca mai apoi în capitolul 10 să repună în discuție noi ne jertfim pe noi pentru a alți frați, încălcându-ne libertățile noastre de dragul comunității. Ei, în același modalitate, Apostolul Pavel prezintă în 1 Corinteni 12, 13 și 14. Vrând să explice cum va trebui să folosim darurile spirituale în biserică, începe în capitolul 12 explicând câteva din aspectele fundamentale ale lucrării Duhului Sfânt, prezentând că toți suntem un trup, ca mai apoi în capitolul 13 să facă o deviere care parcă n-ar de-a face cu textul, dar are totul de a face cu textul acesta, arătând că la baza oricărei lucrări din biserică trebuie să fie dragostea neprefăcută. Dacă nu avem dragoste pentru Domnul și pentru frați, nu avem ce sluji în adunare. Este numai un show care îl facem. Când avem dragoste, atunci putem sluji cu eficiență. Ca mai apoi să se reîntoarcă în capitolul 14 și să încheie această paranteză vis-a-vis de două daruri aparte, vorbirea în limbi și prorocia, explicând cum ar trebui să fie manifestarea în cadrul întâlnirilor publice din adunare. În schimb, observăm din aceste învățături că Apostolul Pavel nu ia neapărat un aspect de teologie, de prezentare, de predică, de informare, cât este un aspect de corectare a unor manifestări nepotrivite din biserică. În aceste trei capitole, de fapt, vrea să corecteze erori, greșeli care se făceau. Noi vom desprinde și învățături din acest pasaj, învățând despre cum ar trebui să folosim darurile Duhului Sfânt. De înțeles că Pavel folosește acest text pentru corectare. Problema esențială cu care se confruntau corintenii era de fapt manifestarea vorbirii în alte limbi. Aceasta era problema primordială a bisericii din Corint. Felul în care foloseau această manifestare în închinarea publică era o problemă. Și observăm aceasta că în toate cele trei capitole, 12, 13 și 14, Apostolul Pavel face referire la vorbirea în alte limbi. Și vom învăța ce vrea să spună Biblia și Pavel vis-a-vis de a folosi această manifestare în relația personală de zidire sufletească cu Dumnezeu personal și în relația cu biserica, în zidirea bisericii, în lucrarea Duhului Sfânt. Regăsim în toate trei capitole acest aspect. Pe când recunoaștem, respectăm, dorim, ne avem această dorință ca Duhul Sfânt să lucreze în biserica lui Dumnezeu, ca să nu fie confuzie între ceea ce este confuz și autentic, fals și autentic,
Pavel ancorează întreg pasajul acesta într-o declarație fundamentală vis-a-vis de lucrarea Duhului Sfânt în Biserica lui Dumnezeu, anume, Duhul Sfânt întotdeauna proslăvește pe Fiul lui Dumnezeu. Lucrarea Duhului Sfânt va trebui ca întotdeauna să proslăvească pe Iisus Hristos. Aceasta o învățăm tocmai de la Mântuitorul. Ioan capitolul 16 cu versetul 13. Când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și va descoperi lucrurile viitoare. Acum auziți, El, Duhul Sfânt, mă va proslăvi pentru că va lua din ce este al meu și vă va descoperi. Tot ce are Tatăl este al meu. De aceea am zis că va lua din ce este al meu și vă va descoperi. Între Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt este o unitate desăvârșită. Tatăl a vrut să ne descopere prin Fiul plinătatea dumnezeirii, iar Duhul Sfânt ia din această fântână slăvită și descoperă bisericii. Întreaga lucrare a Duhului Sfânt în biserică are de-a face cu proslăvirea Fiului lui Dumnezeu. Și când înțelegem acest adevăr fundamental, atunci putem vorbi de darurile Duhului Sfânt. Altfel, ne încurcăm amarnic ca și corintenii. De aceea am intitulat mesajul Duhul proslăvește pe Fiul. Aceste prime trei versete care fratele Daniel a citit în această seară, din 1 Corinteni 12, ni se pare că n-au de-a face cu darurile Duhului Sfânt, cu manifestări de harisme, cu prorocie, cu vorbire în alte limbi, cu manifestarea Duhului Sfânt, parcă ni se pare că n-au de-a face cu această lucrare. În schimb, au totul de-a face și Pavel ancorează întreaga expoziție în aceste trei versete. Ca să putem vorbi de daruri, va trebui să înțelegem că întotdeauna Duhul proslăvește pe Fiul. Dacă nu înțelegem acest adevăr, ne vom încurca foarte rău la capitolul lucrarea Duhului Sfânt și manifestarea ei în biserică. Problema din Corint, dragii mei, era o supradotare spirituală neînțeleasă corect de către corinteni. Găsim chiar de la începutul cărții, când studiasem primul capitol, explicasem aceasta atunci, în versetul 4-7. Mulțumesc Dumnezeului meu totdeauna cu privire la voi, pentru că harul lui Dumnezeu care v-a fost dat în Hristos, căci în El ați fost îmbogățiți în toate privințele, cu orice vorbire și cu orice cunoștință. În felul acesta, mărturia despre Hristos a fost bine întărită în mijlocul vostru, așa că nu duceți lipsă de niciun fel de dar în așteptarea arătării Domnului nostru Iisus Hristos. Cuvântul dar este același cuvânt care îl găsim acum în Corinteni 12, că Duhul Sfânt dă daruri. Adică Pavel spune, biserica din Corint nu lipsea nici unul din cele 9 daruri care le prezintă el în cartea Corinteni, în capitolul 12. Gândiți-vă, noi ne bucurăm de harisme frumoase, prorocie, de vedenii, vorbiri în alte limbi. Nu poate întotdeauna am observat manifestarea celorlalte daruri la fiecare program sau întotdeauna. Poate unii ori în decursul vieții noastre nici n-am apucat să le vedem. Nu știu câți au observat manifestarea vorbirii în limbi și tălmăcirii. Îi deosebit de frumos să vezi cum lucrează Duhul Sfânt și face Dumnezeu astfel lucrări. Mi-aduc aminte cu ani în urmă, eram aici la biserică, la adunare, într-o seară de marți, la rugăciune. Eram atunci încă copil în vremea aceea și într-o seară venise frate Diaconescu la noi la părtășie. În timpul acelui program, fratele Vasile Hozan a început să vorbească în alte limbi, fratele Diaconescu a început să tălmăcească vorbire în alte limbi și la jumătate s-au inversat între ei și a continuat prorocia, lucrări frumoase care le face Duhul Sfânt. Nu știu câți dintre noi am observat întotdeauna manifestările tuturor darurilor, dar în biserica din Corint nu duceau lipsă de niciun dar. Era ceva deosebit și totuși, cu toate că aveau toate aceste daruri, erau mari probleme între ei, arătându-le că supradotarea unei biserici nu înseamnă și succesul spiritual dacă nu punem la bază fundamentul care este necesar. De aceea vă spuneam, ca să putem vorbi de daruri, ancorăm întreaga lucrare în scopul lucrării Duhului Sfânt în biserică. Duhul proslăvește pe Fiul lui Dumnezeu. Lucrarea Duhului Sfânt în
întotdeauna proslăvește pe Domnul Iisus Hristos, mărit să fie numele Domnului. Alminteri, avem mari probleme și asta făceau corintenii. Abuzau unul dintre daruri care Apostolul Pavel pune mai la urmă, nu că nu are semnificație, nu că nu este important, dar este un dar care întotdeauna trebuie însoțit de alt dar în manifestare publică, vorbind în alte limbi. Și aici luau corintenii acest dar, îl elevau la supremație și gândeau că manifestarea acestui dar îi face pe ei sinonim cu îngerii. Pavel spune în capitolul 13, versetul 1, chiar dacă aș vorbi în limbi omenești și îngerești. Și ei spuneau, când vorbesc în alte limbi, am ajuns la statutul unui înger, ca la glorificare. De fapt, era mentalitatea lor care mai devreme o văzusem combătută de Apostolul Pavel. De exemplu, în capitolul 7, femeia escatologică. Femeile din Corint ziceau, noi am fost botezate în apă, botezate cu Duhul Sfânt. Noi vorbim în alte limbi. Păi pentru noi relația conjugală din familie este păcătoasă. Ne prângărește starea de îngeraș. Noi nu mai trăim în familie cu soțul nostru. Și era o problemă reală din Corint. Alții spuneau, în final, ce se întâmplă cu corpul nostru nu contează. Pentru că oricum deja am ajuns glorificați. Noi suntem ca îngeri, vorbim în alte limbi ca îngerii. Și de aceea, Apostolul Pavel va veni în capitolul 15 să le spună, stați un picuț, că vine o zi când va învia, nu sufletul, nu Duhul vostru, va învia trupul vostru și Dumnezeu aduce o zi când vor învia toate trupurile care au murit sau le va schimba într-o clipită la momentul răpirii. Observați că erau niște probleme, discrepanțe în gândirea lor, un abuz asupra acestor daruri, în special în aspectul întâlnirilor publice din biserică. Observăm aceasta în capitolul 14, versetul 18. Mulțumesc lui Dumnezeu că eu vorbesc în alte limbi mai mult decât voi toți, dar acum auziți. Dar în biserică, problema era în biserică, versetul 23. Deci dacă s-ar aduna toată biserica la un loc, versetul 26. Ce este de făcut atunci, fraților, când vă adunați toți la oaltă? Problema era un abuz al acestui dar în aspectul comunitar al întâlnirii bisericii la părtășie. Și ca să nu facă această greșeală, Apostolul Pavel îi ancorează. Duhul lucrează întotdeauna spre slăvirea Fiului lui Dumnezeu. Știți că și în istoria noastră pentecostală au fost derapări și s-au făcut greșeli colosale vis-a-vis de lucrarea Duhului Sfânt? Tocmai din cauza că nu s-a respectat lucrarea Cuvântului lui Dumnezeu și standardul Cuvântului lui Dumnezeu. Nu uitați, nimeni n-are voie să treacă peste ce este scris. Cuvântul acesta este definitor, este Cuvântul lui Dumnezeu. Poți să fii tu păstor, proroc, evanghelist, nu contează ce rang ai în biserică, toți suntem sub standardul Cuvântului Dumnezeu. Doamne ajută la aceasta! Nimeni n-are voie să treacă peste al Domnului Cuvânt. Nu poate să vină acum unul să ne spună, măi, ce revelație mi-a dat mie Dumnezeu, n-aveți voi idee. Stai, frate, dacă nu se încadrează aici, oprește-te, nu-i de la Domnul. Cuvântul este standardul prin care testăm orice. Doamne ajută la aceasta! Să nu trecem peste ce este scris. Eu observați, dragii mei, că se fac probleme și derapări. În România, cu ani mulți în urmă, într-o zonă din țară, o soră prorocea cu așa putere încât oamenii au ajuns să fie captați de prorociile ei. Ca la un moment dat, acele prorocii care au fost bune la un moment dat, să derapeze și să ajungă biserica, dacă vreți, luată ostatică de această prorociță. De bună oară, se făcea cina în biserică numai când prorocea sora. Dacă sora nu prorocea, puteai fi tu ca oricare păstor, că n-aveai voie să faci cina. La un moment dat te dezlipi pe frați de alți frați. A continuat pe această linie a prorociei, încât te-a blocat pe frați să nu mai respecte autoritatea mai marilor care veneau să slujească biserica. Ca într-o zi frații de la cult să fie obligați să intervină, să scape aceea comunitate de această problemă. Intervenind un frate mai aspru între ei, i-a întrebat cât sunt de partea sorei și cât rămân de partea Bibliei. Și o mare parte să trage partea ei. Apoi dumnealui foarte puternic a strigat, afară cu voi, pui de năpârci.
și a scos afară din adunare pe cei care nu s-au conformat. Ei, dragii mei, s-au făcut derapări din cauza că n-am respectat cuvântul lui Dumnezeu. Cineva a vrut să aibă statut de supervedetă penticostală, s-a folosit de harismele Duhului Sfânt și a ajuns să abuze lucrarea în detrimentul bisericii și a sufletului lor. De aceea Pavel ne spune, ca să putem vorbi de lucrarea Duhului Sfânt, dragii mei, nu uitați, Duhul lui Dumnezeu întotdeauna proslăvește pe Fiul. Nu pe mine, nu vasul, nu omul. Noi suntem niște vase slabe, unelte în mâna lui Dumnezeu. Cel care și-a slava, îi Domnul Dumnezeu, mărit să fie numele Domnului. Ei bine, ne spune Apostolul Pavel, versetul 1, în ce privește darurile duhovnicești, expresia originală pneumaticos, în ce privește duhovnicescul. Orice latură a lucrării duhovnicești din biserică, manifestată de prezența, puterea și însoțirea Duhului Sfânt, se reglementează în ceea ce vrea să spună Apostolul Pavel. Dragii mei, observați sintagma. În ce privește darurile duhovnicești? Mie asta îmi spune, într-o biserică trebuie să se vadă manifestarea Duhului Sfânt. Nu putem vorbi de o biserică vie a lui Dumnezeu, unde Duhul Sfânt nu lucrează și nu se implică. Așa ceva nu este de conceput. Adică tu ești biserica lui Dumnezeu și în biserica lui Dumnezeu n-auzi tu o prorocie, n-auzi tu o descoperire, un cuvânt de cunoștință, nu vezi o vindecare, o manifestare a puterii lui Dumnezeu. Păi asta înseamnă că nu ești biserică. Ba da, că noi avem teologie, cuvânt, dragii mei, să nu uităm, Duhul Sfânt lucrează în biserică, mărit să-i fie numele. Cuvântul ne învață aceasta. De aceea Pavel spune, în ce privește darurile duhovnicești, se asumă că într-o biserică Duhul Sfânt trebuie să lucreze. Dar Pavel spune, în ce privește darurile duhovnicești, fraților, nu voiesc să fiți în necunoștință. Observați, cei care fac greșeli la capitolul Duhului Sfânt nu sunt eretici aia vai de capul lor, îs frații lui Apostolul Pavel. Dragii mei, toți suntem la diferite nivele de învățare, de maturitate. Să avem răbdare unii cu alții. Cei care sunt mai avansați să rabdă pe cei mai slabi, îi învață, îi ajută, le dau mâna să ridice. Cei mai slabi învață la cei mai tari și împreună vrem să creștem în maturitate. Doamne, ajută la aceasta! Pavel, nu se dezice de corinteni, păi la voi sunt probleme, voi folosiți darurile Duhului Sfânt ca să vă slăviți pe voi, păi voi sunteți vai de capul vostru. Nu, zice Pavel, în ce privește darurile duhovnicești, fraților, voi sunteți frații mei cu greșelile voastre, eu vă iubesc că sunteți frații mei, oricine poate greși. Doar să-și ascultăm ca să ne corectăm. Zice Apostolul Pavel, nu voiesc să fiți în necunoștință. Ce ironie! Acești corinteni care spuneau că ei știu absolut totul, în versetul, în capitolul 8, ni se spunea, cum ziceam de la început, în ce privește lucrurile și viețile idolilor, știm că toți avem cunoștință. Ei ziceau, Pavel, noi știm. Noi avem toate darurile Duhului Sfânt. Păi dar de cunoștință, de înțelepciune, se manifestă în biserica noastră. Ce ne înveți tu pe noi, Pavele? Și Pavel spune, cu toate că vă măguliți că știți, sunt lucruri care Dumnezeu încă le reglementează. Și mie asta îmi spune ceva, dragii mei. Dacă întâlnești pe cineva care nu se lasă corectat la capitolul lucrării Duhului Sfânt, puneți mari semne întrebare dacă aceea persoană lucrează sub influența Duhului Sfânt. Noi suntem învățați să ne supunem unii altora în dragoste, ascultând de Hristos care este mai marele nostru și care lucrează prin cei trimiși ai Lui. Dacă cineva nu se supune, e o mare problemă. Vă spuneam aceea întâmplare care o povestea fratele Nelu Brie, că o soră făcuse niște greșeli mari în prorocie și frații au decis, analizând situația, că trebuie oprită. Și spune, soră, va trebui să ai grijă, o perioadă acum, roagă-te, stai înaintea Domnului, nu mai proroci, că s-au sesizat greșeli. La care sora spune, frate, dacă îți dau o poșetă peste cap, mai vezi tu când mă oprești mine să prorocesc. La care fratele spune, soră, acum dacă mai prorocești, chiar te și pun deoparte. Stai cu minte. Observați, când cineva n-are capacitatea să se supună, puneți semne de întrebare dacă lucrează pentru Domnul. În ce privește darurile, fraților? Nu voie să fiți în necunoștință, am să vă învăț. Și ei trebuiau să se lase învățați. Cine-i din Dumnezeu?
ne ascultă. Doamne, ajută la aceasta. Observați ce spune Pavel. Când erați păgâni, știți că vă duceați la idolii cei muți, după cum erați călăuziți. Observați ce se întâmplă, dragii mei. Realitatea spirituală există atât în lumea lui Dumnezeu, cât și în lumea diavolului. În afara spațiului văzut uman al nostru, există o reală lume spirituală. Dacă noi am putea vedea cu ochii deschiși ce este acum în camera aici, probabil că ne-am speria. Pentru că vreau să vă spun, atât îngerii Domnului sunt prezenți, cât și diavolul cu îngerii lui caută să îi ispitească. Nu uitați că în sinagogă era un demonizat prezent. Nu uitați că la locul de întâlnire s-a sesizat că erau oameni sub posesia demonilor. Noi nu vedem. De exemplu, noi aici avem undele acestea care sunt folosite de radio și de microunde, care le folosim în transmiterea semnalelor digitale. Dacă am avea acum să vedem cu niște ochelari specializați, să vedeți toate undele care sunt aici în camera aceasta, v-ați gândit, măi, dar noi ne radiem unii pe alții. Asta e, telefoane, celulare, toate acestea creează radiații, dacă vreți. Nu o să moară nimeni, Doamne ajută, numai în schimbul acesta sunt prezente între noi. Ei, similar spiritual, dacă ați putea să vedeți lumea spirituală, v-ați îngrozi că sunt demoni și sunt îngerii lui Dumnezeu. Și ne spune Pavel în Efeseni 6, noi n-avem de luptat împotriva cărnii și a sângelui, cu pumnul unii cu alții, ci noi luptăm împotriva căpeteniilor, domniilor, stăpânilor, durilor răutății care sunt în locurile cerești. Între noi și Dumnezeu sunt stratosfere de demoni care caută să împiedice rugăciunile noastre. Dar măriți să fie Domnul, că mai mare e Dumnezeu ca cel rău. În schimb, dragii mei, ascultați-mă bine, există o reală prezență spirituală demonică. De aceea în lege ni se spune, n-ai voie să mergi la cei ce cheamă duhurile morților. De ce? Noi am spune pentru că e inventată chestia, nu e reală, e numai așa o basmă. Da, de unde? Îi cât se poate de reală, dragii mei. Aceea lucrare demonică este reală și chiar există. Și sunt persoane care intră în comuniune cu demonii și chiar lucrează în domeniul acela ce sunt duhurile morților. Pentru că sunt în locuința morților, unde cel rău încă este. Nu unde sunt cei sfinți, observați, ci unde sunt cei care nu sunt al lui Dumnezeu. Și au fost cazuri în care s-a demonstrat că astfel de lucruri sunt reale. La un moment dat, trei femei au mers împreună să cheme duhurile morților bărbaților lor. Le munise bărbații la toate trei. Două erau nepocăite și una era pocăită. Și merg la o femeie care ghicea și chema demonii și a chemat duhurile morților. Ajungând acolo, cele două primele nepocăite să chem pe Gheorghe, pe Vasile. Și aia face incantațiile ei și le spune exact detalii. Cum arată Vasile, cum arată Gheorghe, cum ziceau ei. Ei vine acum pocăită, spune și ea să cheme pe bărbatul ei. Și face asta toată show-ul ei și zice, auzi, dar auzi, tu mă minți, bărbatul tău nu este mort. Ba da, a murit. Mai stă aia, mai face ea un fel de incantații. Măi, bărbatul tău nu-i mort. Eu nu-l găsesc, bărbatul tău nu-i mort. Astea alte două vecine le spune, ba, că noi am fost la mormântarea lui, chiar e mort omul. Stai, îi spune, auzi, tu ești cumva pocăit, el a fost cumva pocăit? Păi da, el a fost botezat, pocăit. Pleacă repede la mine. Ăla nu-i scris în cărțile noastre, ăla nu-i la noi, pleacă de la mine. E, dragii mei, vă spun aceasta nu ca să fac curioși, ci ca să vă spun că aceste lucruri sunt reale, există. Tocmai de aceea Dumnezeu îmi spunea și interzicea categoric, n-aveți voie. Aici aș aplica un verset din cartea Roman, capitolul 12, dacă nu greșesc. Fiți proști în vederea răului, ce-i bine căutați. Nu căutați să învățați lucruri care nu aveți de-a face cu ele. Eu vreau numai să mă documentez. Cum e chestia asta? Care-i sistemul de incantație? Nu-i treaba ta. Ai n-are de-a face cu tine. Tu caută pe Dumnezeu și pe Duhul Sfânt. Măriți să fie Domnul. N-avem nimic de-a face cu demonii. Pentru că Pavel spune, când erați păgâni înainte de pocăință, să știți că vă duceați la idolii cei muți. Și observați. Idolii cei muți nu sunt idoli care sunt proști, ci idolii care nu pot vorbi. Adică, cum spunem psalmi,
idolilor, au ochi și nu văd, au gură și nu vorbesc, au nas și nu miroase, au mâini și nu mișcă. Pentru că așa sunt idolii, nu sunt reali. Dar în spatele idolului, spune Apostolul Pavel, sunt forțele demonice care caută să stăpânească pe oameni. De aceea ne spune, cei muți, după cum erați călăuziți. Cuvântul călăuziți este cuvântul folosit pentru atunci când duci un prizonier la închisoare. Îl legi și le-ai forțat și îl duci la închisoare. Așa erați voi când erați nepocăiți. Erați păgâni și erați sub influența demonilor. Nu făceați ce vroiați voi, făceați ce vrea demonul. De aceea, așa mi se pare chicios când spune unul din lume, eu nu vreau să mă pocăiesc. Ce să spui mie Dumnezeu ce să fac? Eu vreau să fiu liber. Dragul meu, tu ești cel mai încătușat. Și îți dau un exemplu. Unul care e posedat de patima băutului. Dacă tu vrei de seară să nu bei, poți să nu bei? Nu poți. Oricât te pui tu rățuiești că eu nu beau, te ispitește patima și cazi. Eu pot să nu beau, că pe mine m-a sfințit și m-a eliberat Hristos, mărit să fie numele. Unul care e sub patima sexuală, ăla și să vrea să oprească, nu poate, e rob acelui păcat. Dar eu pot să mă împotrivesc, că în mine e Duhul lui Dumnezeu care m-a făcut liber, slobod, mărit să fie Domnul. Adevărații robi, dragii mei, sunt aia de afară, care sunt robiți de diavolul. Noi, de bună voie, am decis să ne facem robi al lui Hristos și El ne-a făcut fii ai Tatălui Său, mărit să fie numele Domnului. Când erați păgâni, erați duși robi de acești demoni care vă călăuzeau. Și acum observați, de aceea vă spun că nimeni dacă vorbește prin Duhul lui Dumnezeu, nu zice Iisus să fie anatema. Și nimeni nu poate zice Iisus este Domnul decât prin Duhul Sfânt. Aici vine fundamentul explicațiilor care vor urma. Lucrarea Duhului Sfânt are scopul să proslăvească pe Fiul lui Dumnezeu. Sunt multe interpretări vis-a-vis de acest verset. Cum adică din biserică să spună cineva Iisus să fie anatema? Asta nu face sens. Observați câteva interpretări care pot fi aduse. De bună oară puteau să fie evrei care, vrând atunci să vină la pocăință, spuneau pe Iisus ăla care a murit pe cruce, în lege spune blestemat să fie oricine se adăna pe lemn. Pentru ei Iisus era ca un anatema, nu puteau crede în el. Alții vor fi spus alte domenii în care ei se arătau că Iisus Hristos nu poate fi crezut. În schimb, ce observăm aici este o influență demonică vis-a-vis de prezentarea lui Hristos. Nu uitați, erau mai multe manifestări și corintenii le experimentaseră pentru că ei abuzau vorbirea în alte limbi. Am să vă spun ceva ce poate pe unii are să vă șocheze. Știți că nu numai pentecostalii vorbesc în alte limbi? Știți că și hindușii vorbesc în alte limbi? Stau în meditație, mantrele lor repetându-le, ajung să vorbească în alte limbi. Știți că și budiștii vorbesc în alte limbi? Știți că și alte practici religioase duc pe oameni la stări de posesie și extaz în care bolborosesc și spun cuvinte neînțelese? Știți că și ei vorbesc în alte limbi? Desigur, nu vorbim despre aceeași lucrare a Duhului Sfânt, dar este o manifestare găsită în lume. De aceea Pavel spune, când voi erați în lume, intrați și voi sub extaz. Ei știau exact ce se întâmplă. De aceea, tocmai mai devreme, a tratat mersul la temple păgâne. La acele temple se închinau demonilor, idolilor, intrau în orgii păcătoase și în practicile lor intrau sub niște extazuri în care pur și simplu pierdeau controlul. Intrau sub posesia demonilor, făceau foarte urât, se aruncau pe jos, bolboroseau cuvinte neînțelese și erau în comuniune cu zeul lor. Și Pavel spune, știți bine că atunci erați sub puterea lor. Ei bine, astfel de demoni și duhuri, ei spun Iisus să fie anatema. Ei blasfemiază pe Iisus Hristos. De fapt, cuvântul anatema nu prea apare în limba grecească. Este un cuvânt împrumutat din vechiul ebraic, în care îl găsim în Deuteronom, capitolul 7, cu 26, unde ni se spune despre ceea ce înseamnă să fie ceva anatema. Să nu aduci niciun lucru răcios în casa ta, ca să nu fii nimicit cu desăvârșire, tu și lucrul acela, să-ți fie groază de el, să-ți fie scârbă de el, căci este un lucru blestemat, sună groaznic. Ei bine, asta înseamnă anatema. Ei, demonii așa îl proclamau pe Hristos, pentru că ei nu pot crede pe Hristos. Observați, dragii mei, spune Pavel, duhurile din lume blasfemiază pe Hristos. Ei, voi acum trebuie să înțelegeți ceva.
Nimeni care este sub influența Duhului Sfânt nu poate blasfemia pe Hristos. Dar mai mult, conversul pozitiv, oricine zice Iisus Hristos este Domnul, este însuflețit de Duhul lui Dumnezeu. Acum ascultați-mă foarte bine. Declarativ, oricine poate să spună Iisus este Domnul. Oricine poate să spună asta. Și păgânii, și ateii, oricine poate rosti cuvintele Iisus este Domnul. Înțelegerea aici este cea care o găsim în Matei 7,21. Nu ce vedem la prima vedere. Domnul spunea, nu oricine îmi zice Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. A declara Iisus este Domnul înseamnă că viața ta s-a supus voii lui Dumnezeu. Înseamnă că Iisus Hristos a luat chip în tine. Degeaba declari, El trebuie să fie în viața ta. Și Pavel spune, numai cine este plin de Duhul Sfânt, cel care a fost captat de Duhul lui Dumnezeu, trăiește în așa fel încât viața lui proclamă, Iisus este Domnul. De aceea, dragii mei, orice manifestare a darurilor Duhului Sfânt are scopul să-L preamărească pe Iisus Hristos. Ei foloseau vorbirea în alte limbi ca să facă competiție între ei, ca să arate care este mai sfânt, mai evlavios, care e mai îngeraș dintre ei și se înjoseau unii pe alții. Eu vorbesc în limbi, tu vorbești încă? Ha, vezi, eu sunt mai sfânt ca tine. Și Pavel spune, dragii mei, Duhul Sfânt n-a fost dat ca să vă lăudați voi între voi. Duhul Sfânt a fost dat ca în manifestarea harismelor Iisus Hristos să fie proslăvit între voi. Mărit să fie numele Domnului. De aceea, dragii mei, nu care cumva să creadă cineva că darul care l-a primit de la Dumnezeu îl poate folosi într-o slava sa. Eu sunt proroc, veniți la mine să-l prorocesc. Auzi, eu am dar de vindecare, dacă vreți mă rog și-l vindecă Dumnezeu. Astfel de expresii, dragii mei, nu aparțin cu copiilor lui Dumnezeu. Un rob al lui Dumnezeu se vede rob netrebnic. Eu sunt un om mic și slab, dar Dumnezeul meu e mare. Și dacă ne rugăm, Dumnezeu ăsta mare poate manifesta puteri deosebite întrucât să vindece bolnavii, să descopere tainele, să-și facă numele de slavă, că este Dumnezeul nostru. Mărit să fie numele! De aceea lucrarea Duhului Sfânt are de-a face cu proslăvirea Fiului lui Dumnezeu. Este fundamentul pe care vor sta următoarele învățături și vom vedea. Când vorbim despre cele 9 daruri, când vorbim despre manifestarea harismelor, în special în capitolul 13 vom vedea, scopul fundamental al Duhului Sfânt este să proslăvească pe Fiul lui Dumnezeu, care de fapt are biserica, trupul său și în biserică Duhul Sfânt lucrează. De aceea, dragii mei, în această seară vreau să închei aici spunându-vă, trebuie ca în tot ce facem să fie proslăvit Dumnezeu. Trebuie ca viața noastră să preamărească pe Domnul. Îmi place așa de mult de Apostolul Pavel, câtă smerenie, cunosc un om, zice el, care a fost răpit până la al treilea cer, a văzut lucruri care nu se pot exprima, păi el era omul acela, dar nici măcar n-a vrut să spună că el a fost, cunosc un om. Asta înseamnă să fii călăuzit de Duhul lui Dumnezeu. Doamne, ajută-mă pe mine și pe dumneavoastră să-L onorăm pe Domnul în toate. Amin.